कशी झाली परी आजची कोणची जायची कशी झाली परी तू सर मग हा सर मग कोणची जायची कशी झाली परी तू का तर मुशाव सर मग Stai bă, că stai bă. Cu cine mi-e mai ales că sperii? Eu n-am venit timpul cu care să fac pe altea. O tebe dai guleme bucuc tu cu coșul. Cine mi-e părșișcă? Să păi te ridicat să păi. Ha? Și că acolo pre. O să o pre, ce zici cu zi pe? Și să mi scau pe ce sunt ai tu ca să mușau sar mangă. Sar mangă te ca mașină. I bali tășa, cartă. Ma ne mă. Mă cu pe nimeni alții. Să tu uite-o de să-i mi. Că zi de chip. Na praia nas circa. N-ai de vetre, cartă. Iscoți cada de un praia și na. Da? Și gubi Petri to, uite ca. Și mundara e dăm natăr bă. Haide. И ще отида там към Лясково. Аз не съм имал крак по стомаха, онай ден. Два пътя ям от стомаха с крака.